Nu era o ființă, era un principiu. O geometrie vie țesută din lumina primelor stele și din tăcerea dintre ele. Marduk nu s-a născut. A apărut, ca o ecuație care se rezolvă singură în inima unui univers tânăr. Forma lui nu era trup, era un câmp de voință învelit în conștiință. Și în acel câmp pulsa ceva vechi, ceva ce existase înainte de timp. El a văzut pământul ca pe un vas, nu un loc de locuit, ci un container de energie, o matrice vie unde legile puteau fi rescrise. Și a văzut în oameni ceva ce nici ei nu știau că au, o scânteie care putea deveni flacără, dar o flacără necontrolată mistuie. Așa că a ales să modeleze, să comprime, să orienteze, nu prin forță, ci prin structură. Imperiul nu era o cucerire, era o geometrie aplicată peste haosul uman. Fiecare piramidă, un nod energetic, fiecare templu, un transformator, fiecare rege consacrat, un conductor. Și toată această rețea servea unui singur scop, să mențină pământul stabil într-un sistem solar care nu era stabil. Căci dincolo de ceea ce vedeau oamenii, dincolo de nori și de stele familiare, se apropia ceva, o stea moartă. Un corp ceresc care nu mai urma nicio lege pe care oamenii o cunoșteau. Marduk o știa, o urmărise de milenii și știa că atunci când va trece, cerul a început să se schimbe.